Salutare YouTube și bun venit pe canalul meu. A trecut un an de zile de când v-am arătat ultima dată acvariul meu de apă sărată, iar acum, la sfârșitul 2024, este timpul să vi-l arăt din nou. Ia uitați-vă, același acvariu pe care l-ați văzut anul trecut, acum arată mult mai bine, după cum puteți vedea. Coralii au explodat pur și simplu în acest acvariu, le merge foarte bine. Ca echipament a rămas aproximativ la fel, aceleași lumini, aceleași dispozitive de control pentru substanțele care le bag în acvariu, dar aspectul principal astăzi va fi asupra coralilor și asupra faptului că m-am decis să vând din coralii mei câteva bucăți și chiar să trimit prin curier atunci când permite vremea. Dar hai să ne apropiem un pic de coral, să vedem cum arată. Am schimbat un pic setările pentru înregistrare, că vreau să vă arăt mai fidel culorile coralilor. Ia să mă apropii puțin. Ia uitați-vă cât de bine arată coralii. După cum vedeți, îmi plac coralii duri, adică coralii SPS. Am mai multe colonii aici de Montipora digitata, chiar uite aici Pocilopora, am și Acropora aici, uite ăsta din mijloc. Am făcut chiar și câteva fraguri pentru vânzare. Așa cum am spus, vreau să vând din acești corali, pentru că dacă nu vând din ei, o să trebuiască cred că să arunc la gunoi. Pentru că efectiv nu mai este loc în acvariu ăsta să mai pun ceva. Și dacă vă arăt eu și de sus cum arată, ia uitați-vă. Deci arată chiar foarte, foarte frumos. Uite ce colonie mare am aici. Din păcate coralii se ating între ei și acolo unde se ating între ei se omoară unul pe altul. Și dacă vă arăt așa de sus aici, mai am și pe aici ceva colonii, dar uite că n-am oprit, n-am oprit fluxul de apă ca să vedeți și acolo, dar mai am ceva coral verzi în partea aia în spate, numai acolo se văd. În fine, după cum puteți vedea, am găsit secretul pentru creșterea coralilor. Trebuie să ai grijă de parametrii apei și la mine în principal lipsa de iod a fost cea mai mare problemă. Iar de când suplimentezi iod, coralii SPS pur și simplu au explodat. Deci orice coral o duce bine în acvariul meu. Ca echipamente, așa cum vă spuneam, echipamentele sunt tot acelea de anul trecut, tot skimmerul acolo, skimmerul tunze, iar în partea stângă am filtrul intenturze. Acvariul nu are sump, are doar echipamente interne. Aici este un controller de la sistemul de completare automată cu apă, tot de la tunze. Iar aici furtunile alea pe acolo sunt dozate anumite substanțe pentru a păstra coralii într-o stare bună de sănătate. Dar în rest, totul a rămas la fel. Aceleași echipamente, acolo în dreapta se vede pompa de dozare, un termometru făcut de mine și controlul la o pompa de valuri, precum și controlul la skimmer și la sistemul de completare automat cu apă. În fine, cam asta este update-ul despre acvariul meu și vreau să vă mai spun faptul că de aici vreau să vând corali. Am făcut chiar și un site dedicat pentru vânzarea coralilor, respectiv coraliacvariumarin.ro. Intrați acolo pe site, puteți vedea coralii care i-am eu la vânzare. Sunt poze reale cu coralii care vreau să-i vând și în principal o să fac și fraguri, așa cum vedeți aici. Dar voi rupe și direct din coloniile de coral. Deci cine dorește o bucată din această colonie de Pocilopora, de exemplu, eu o tai frumos de desubt, tai o bucățică din ea și vă trimit. Și la fel, din toți coralii. Din aproape toți coralii. De exemplu, din această Montipora digitata roșie din mijloc nu vând momentan. Și nici din acest Acropora Green Slimer, dar din majoritatea coralelor vând. Și din Candy Cane, colonia asta de jos, chiar și acest Leather vreau să-l vând, Goniopora asta vreau să-l vând și mai am și în spate acolo ceva de vânzare. Să am foarte mulți corali, nu prea se vede așa că uite, vezi? Sunt mulți corali în acvariul ăsta și
în majoritatea sunt corali duri, adică corali SPS. Eu vreau să scap de corali ăștia moi care mai am pe cea ăsta, leather-ul, candy cane-ul, ce mai am pe acolo, mai am cât ceva. Vreau să dau tot ce nu este coral SPS, vreau să vând. Și o să vând după aia și și bucăți din aceste colonii foarte frumoase de corali. Voi trimite prin curier. Prețurile le aveți pe site, vă las site-ul și în descriere, intrați pe site, vedeți ce vă place și după aia o să vorbim pe WhatsApp și stabilim alte detalii de livrare, da? Deci cam asta este update-ul acvariului meu, după exact un an de zile de când vi l-am arătat ultima oară. Adică echipamentul este tot la fel, dar pietrele s-au umplut de corali duri, foarte frumoși. Eu sunt foarte mulțumit de acvariu și consider că am realizat tot ce mi-am propus. Asta vroiam să țin în acvariu, vroiam să țin corali duri și uite că am reușit. Absolut nicio problemă nu am cu ei. Verific în fiecare săptămână alcalinitatea, calciu și magneziu. Și totul este superb. În fine, ăsta este update-ul. Dacă vreți coral din acest acvariu, exact de aici, da? Uitați-vă în descrierea videoclipului acolo jos, veți găsi site-ul, faceți comandă, vorbim pe WhatsApp și vă trimit prin curier. Din păcate nu am timp să stau după autocar și oricum nici nu prea rentează pentru mine. Împachetez bine coralii și vă trimit prin curier. Ok? Până atunci eu vă doresc numai bine, un 2025 așa cum v-ați dorit și sănătate și la mulți ani vă doresc. Vorbim în continuare pe WhatsApp dacă vreți coral, da? Nu uitați de site. Până atunci, numai bine. Pa, pa!